seara! Bucuroși de oaspeți? Bucuroși, da, bine așteptat și cu baloane. Dacă am vrut baloane, baloane. Doamna Elena, venim la dumneavoastră cu o deosebită plăcere. Cu la mulți ani și cu urări de bine, căci anume astăzi, în această zi frumoasă de vară, aici, în această sală minunată, înconjurați de acești oaspeți buni la suflet, frumoși la chip, vă sărbătoriți cea mai frumoasă zi din viață, ziua de naștere. Uitați-vă că astăzi chiar și cerurile și-au strâns toate puterile și-au trimis pe pământ mii de raze aurii dătătoare de viață. Nouă nu ne rămâne decât să trimitem ruci cerului, să vă dea tot binele din lume. Și v-aș spune așa, dintr-o mie de flori colorate, dintr-o mie de flori parfumate, una este cea mai importantă, trandafirul vârstei dumneavoastră. Fie ca petalele acestui trandafir să vă mențină frumusețea, frunzele să vă mențină tandrețea, tulpina să vă mențină sănătatea, iar spinii să vă apere de dușmani. Și cu părere de rău, noi, muritorii de rând, nu avem putere să dăm zile vieții. De ce dumneavoastră vă dorim? Să dați viață fiecare zi trăite, ziua de mâine să fie chiar mai frumoasă ca aceasta de azi. Să fiți întotdeauna înconjurată de oameni buni, de prieteni fideli, cei dragi sufletului, să stea cât mai mult în preajmă și fie ca bunul Dumnezeu să vă călăuzească orice pas făcut în continuare. Noi oferim servicii surprize pentru tine și vom pune tradiționala noastră întrebare. Cum credeți? Cine a solicitat felicitarea? Din suflet aproape și departe. Aveți dreptate, țineți această tortă pentru masă de sărbătoare. Avem un buchet. Mersi, cu mătru, tare frumos. Ceva, mai tărișor, da, dai dau mersi. Cu mătrul dacă când v-ați voi. Și sigur că avem și un mesaj care vă aparține, scumpa și iubita noastră. Lumina stelelor pălește pe lângă strălucirea ta, draga noastră surioară. Ți-ai făcut aripi din frumusețea sufletului tău. Odată cu trecerea anilor, ai devenit nu doar sora noastră, ci o prietenă. Cât de mult contează când știi că, indiferent cât de greu ți este, nu vei fi niciodată singură, pentru că cea mai scumpă surioară este lângă tine și vede dincolo de ziduri, dincolo de zâmbete sau tăcere. Îți mulțumim că ai auzit cuvintele pe care nu am putut să le rostim, că ne-ai înțeles inimile și gândurile mai mult ca oricine altcineva, că ai fost alături și la bine și la greu, indiferent de locurile în care ne-a dus viața, indiferent cât de departe suntem una de cealaltă. Amintirile frumoase pe care le-am creat vor rămâne în inimile noastre pentru totdeauna. Faci parte din sufletul nostru și ești bucuria inimilor noastre. Nu există cuvinte care să exprime cu adevărat ce simțim. Singurul lucru pe care putem să-l afirmăm cu certitudine, suntem mândre și onorate că tu ești sora noastră. Să știi că îți ducem lipsa aici, în depărtare. În această zi minunată, când la buchetul vieții adaugi al 55-lea trandafir, noi venim cu urări de bine. Îți dorim ca anii ce împlinești astăzi să-ți aducă strălucirea și frumusețea cerului, înțelepciunea și puterea zeilor. Și dacă există fericire, să fie alături de ea. Dacă există noroc, să te însoțească oriunde. Iar dacă există dragoste, să fii stăpâna ei. Fie ca anii trăiți să-ți aducă multă mângâiere. Viața să-ți fie plină de înțelegere și susținere din partea celor dragi, să savurezi cât mai multe clipe fericite, să ai parte de magia dragostei, înțelepciunii, nobleței și a viselor împlinite. Te iubim mult! Pun la mulți ani, cu multă dragoste și dor, vin sora mai mare, Silvia, cumnatul Alexandru, împreună cu fiica Ina și familia ei, sora Valentina, cumnatul Eduard, împreună cu fiica Arina, la fel cu întreaga sa familie. Mulțumesc. Felicitări dumneavoastră! Mulțumesc. Mulțumesc. O surpriză nimai pomenit, nici nu m-am așteptat.
am atât de emoții frumoase și nu-mi vine a crede că am ajuns de 2 de 5. Eu 5 m-am crede. Corect. Dar numai 5. Și având atâtea surprize, am rămas surprins până la infinit. Nu am la cuvinte. Ceilalți 55. Nu am cuvinte. Nu știu cum ar să fie mai departe, dar sper că am ajuns la o vârstă când sunt mulțumită de aceea că mă înconjoară lume frumoasă. Mulțumesc vouă pentru surpriza făcută și țin mult, mulțumesc trup din trupul meu care mi-a dat părinții mei, surorile mele scumpe. Vă iubesc mult, vă ador, vă simt lipsa. Am fericirea să aud măcar prin mesajele și prin căldura care mi-o transmiteți la depărtare. Vă simt prezența acum aici, mă iubesc mult și vă pup! Noi vă dorim o zi cât mai frumoasă, o sărbătoare pe cinste și am mai spune să trăiască umageata noastră, dacă am putea i-am da, casa cerul, soarele străjerul, leagănul vântul, iar masa pământul. Felicitări!